Există un loc pe harta lumii unde la prima vedere pare un colț de rai, dar unde totuși natura a creat o capcană perfectă. Un loc în care acum niciun om nu are voie să pună piciorul fără să-și riște viața. Atunci însă, să te muți pe Ilia da Queimada Grande părea un vis devenit realitate, o adevărată șansă. Salariu atractiv, ne-au spus, beneficii, hrană din belșug, așa cum familia mea nu mai văzuse până atunci. Părea un loc perfect de locuit cu familia, o casă în fața oceanului, iar munca nu era deloc grea. Am văzut salariul, am văzut beneficiile, viitorul mai roz la care cu toții visăm, dar nu am văzut și prețul pe care trebuia să-l plătim noi. Îmi amintesc perfect ziua în care am pus pentru prima dată piciorul pe insulă. Soția zâmbea, copiii alergau, iar eu eram mândru de alegerea făcută. Dar nu vedeam însă pericolul printre copaci. Era ascuns, aștepta. Cât de naivi am fost să credem că un perete de piatră ne poate opri din a deveni pradă. Câțiva ani, draga mea, i-am zis soției, apoi vom putea trăi viața pe care o merităm. Noi nu am avut șansa, dar vom putea să le oferim copiilor un trai mai bun, o educație mai bună, o viață mai bună. Ilia da Queimada Grande, cunoscută de toată lumea, insula șerpilor. Frumoasa insulă este situată în Atlantic, la circa 35 de kilometri distanță de coasta statului brazilian São Paulo. La prima vedere, un colț în paradis. O superbă insulă tropicală cu plaje neatinse, junglă virgină, ape limpezi, dar de care însă în prezent toată lumea se ferește cu orice preț. De ce? Este un tărâm al morții la propriu. Insula nu este foarte mare, are doar 1,5 km lungime și 500 de metri lățime, iar punctul maxim de înălțime atinge doar 200 de metri deasupra nivelului mării. Pe atunci totul era permis, dar în timp guvernul brazilian a interzis complet și oficial accesul publicului pe insulă, prin decrete federale stricte. Niciun civil nu are voie să deparce acolo, din motive de siguranță extremă și protecție ecologică. Motivul? Insula este tixită de șerpi veninoși deosebit de periculoși. Cercetătorii și autoritățile estimează că pe insulă trăiesc între 2000 și 4000 de exemplare dintre cele mai periculoase vipere din lume, Bothrops insularis, vipera aurie vârf de lance sau vipera morții, o specie extrem de mortală care se găsește doar pe această insulă, nicăieri în altă parte pe planetă, o stâncă pierdută în ocean, dar unde stăpânii nu sunt oamenii. Singurul mod în care astăzi poți vedea insula este doar de la distanță, prin excursiile cu barca organizate în jurul insulei, dar se păstrează o distanță de siguranță și nimeni nu are voie să coboare din barcă. În anii 20 însă, nimic din toate astea nu era impus. Guvernele nu credeau în superstiții, nu le era teamă, credeau în ordine. Așa că au trimis paznici să aprindă lumina. Astăzi, vocea lor nu se mai aude, dar poveștile au rămas să bântuie stâncile acelea. În anul 1909, marina a ridicat pe insulă un far care avea scopul de a ghida navele spre portul Santos. Astfel, primii paznici sosesc pe insulă, unii cu întreaga familie, așa cum am făcut și eu. O decizie care avea să mă coste. În acea perioadă riscul nu era pe deplin înțeles, deși se știa că există mulți șerpi, dar farul avea o casă de locuit, lipită direct de baza lui. Din punct de vedere tehnic, structura din 1909 a fost proiectată ca un complex unitar, formată dintr-un turn de piatră înalt de aproximativ 12 metri și o casă din piatră masivă la parter, o locuință sigură. Astăzi, dacă te uiți la imaginile moderne cu farul, casa pare că a dispărut. În realitate însă, în 1925, fusese ultimul paznic care a mai lucrat vreodată acolo. Apoi, farul a devenit automatizat, iar natura a înghițit tot ce era în jurul său, inclusiv clădirile de la sol. Atunci, casa era construită solid, din piatră masivă,
tocmai pentru a rezista interperiilor din ocean. Camerele folosite pentru dormit erau confortabile. Aveam o bucătărie mare, cum nu mai avusesem vreodată, și o cămară pentru depozitarea proviziilor, livrate periodic de marina braziliană. Totul era frumos. Pentru a crea o zonă sigură, marina ne ordonase tuturor paznicilor care am lucrat acolo vreodată să tăiem complet vegetația din jurul casei și să dăm foc periodic lăstărișului. O practică numită cameida, care ulterior a și dat numele insulei, Cameida Grande. Ideea era să țină viperele la distanță de pereții locuinței. Tot ce trebuia eu să fac era să urc la apus în vârful turnului, unde se afla farul, pentru a aprinde fitilul și să curăț din când în când funinginea de pe geamuri, pentru ca flacăra să nu se stingă. Astăzi, farul este complet modern, funcționează pe panouri solare și transmite automat lumina. Însă atunci, pentru ca lumina să clipească și să fie văzută de nave, lentila uriașă din jurul lămpii trebuia să se rotească. Acest lucru se făcea cu un mecanism de ceasornic cu greutăți, pe care trebuia să-l întorc manual la fiecare câteva ore. O muncă la care m-am obișnuit în timp. Așa că, la începutul anului 1920, am considerat că ar fi un lucru bun pentru mine și familia mea să facem o schimbare. Copiii erau încântați. Casă la ocean, un loc uriaș de joacă, un turn ca în povește pe care să privească spre mare. Soția, în schimb, era neliniștită. Își făcea griji pentru siguranța noastră. Dar după destule dezbateri, având în vedere problemele financiare și șansele mult prea mici de a prospera în acea vreme, am acceptat. Câțiva ani, draga mea. Apoi vom putea trăi viața pe care o merităm. Noi nu am avut șansa, dar vom putea să le oferim copiilor noștri un trai mai bun, o educație mai bună, o viață mai bună. Aceste cuvinte m-au bântuit și în mormânt. Ar fi trebuit să o ascult și să nu punem vreodată piciorul pe acea insulă blestemată. Primele zile au fost liniștite, prea liniștite, fără stres, fără agitație, fără zarva de zi cu zi, doar vântul, valurile, dar încă ceva imperceptibil, ca o șoaptă. Într-o dimineață, când am ieșit afară, l-am văzut pe primul. Nu fugea, pur și simplu mă privea, ca și cum eu eram intrusul. Am delimitat zona apropiată locuinței și am explicat că nimeni nu poate pleca mai departe de acest loc, iar distanța de la far până la debarcader, unde se putea ancora în siguranță și se afla barca noastră, tăia o bucată din pădurea tropicală a insulei. Așa că am făcut o potecă până acolo, pe care o curățam și delimitam zilnic. Credeam că pot controla totul până am fi plecat de acolo. Și am reușit o perioadă. Într-o zi, băiatul meu cel mic chiar m-a întrebat: Tată, de ce nu putem merge în pădure, să vedem și restul insulei? Ce se află dincolo? Dar eu știam ce se află. Erau peste tot, pe stânci, în iarbă, în copaci, atârnând ca niște fructe moarte. Cu toate acestea, primele luni au fost ca un vis. Nu mai trebuia ca de la prima rază de soare și până se lăsa întunericul să plec la diferite munci stovitoare, plătite în milă, sau să învăț soția și copiii doar seara, dormind când ajungeam acasă. Aici aveam timp, ziua să mă joc cu copiii, să-mi ajut soția pe lângă casă, în bucătărie, să iau în brațe. Seara după muncă puteam citi copiilor povești și să-i sărut de noapte bună, să-mi țin soția în brațe până adormea. Atât de frumos, părea ireal. Un adevărat cămin, mi-am spus. Dar totul avea să se schimbe curând. Chiar dacă curățam terenul, verificam constant împrejurimile și încăperile, izolarea a fost un eșec total în cele din urmă, pentru că a urmat noaptea în care farul s-a stins. Îmi amintesc totul cu groază. Era vară, o seară fierbinte. Valuri nu erau, marea era liniștită, mult prea liniștită. Parcă prevestea ceva. Ceva parcă s-a schimbat în aer. Șerpii au devenit agitați. Îi auzeam. Nu pași, nu respirații, doar alunecare pe lemn,
pe pereți, pe acoperiș. Au început să intre, poate prin crăpăturile pe care le ignorasem, poate prin geamurile sparte ale turnului, sau poate prin vreo fereastră pe care am uitat-o deschisă. Dar nu am mai contat. Erau deja acolo. Nu mai eram singur în liniștea și siguranța noastră. Când am realizat că sunt în casă, a fost deja prea târziu. Panica nu este o reacție, este o paralizie. În noaptea aceea s-a terminat totul. Soția mea a fost cea care a țipat prima. Am aprins lampa și i-am văzut. Pe podea, pe masă, pe pereți. Unul căzuse din grindă direct peste patul copiilor. Nu știu câți erau, 10, 20, păreau sute. Am luat copiii în brațe. Am fugit. Afară era mai rău. În lumina lunii, copacii păreau vii. Fiecare ramură, fiecare umbră se mișca. Șerpii cădeau din copaci. În noaptea aceea neagră, speram să ajungem la barca de pe țărm. Am fugit prin jungla pe care o știam, pe care o slujisem, dar care acum îmi era străină și plină de ochi reci. Am luptat pentru fiecare metru, însă insula nu voia să ne lase să plecăm. S-a simțit prima mușcătură, ardea, nu ca focul, ca și cum carnea se topea și începea să moară, înainte ca tu să-ți părăstești trupul. Soția mea a fost cea care a căzut prima, apoi unul dintre copiii mei. Nu puteam să-i duc pe toți, dar nici nu puteam să-i las, am încercat să continui. Barca era acolo, o vedeam, atât de aproape, încă un pic. Dar picioarele nu mă mai ascultau. Veninul urca, încet și sigur. Am căzut înainte să atingem apa. Ultimul lucru pe care l-am auzit nu a fost țipătul, nu a fost vântul, a fost sunetul lor, apropiindu-se. Întotdeauna se apropie. Dacă ajungi vreodată acolo, nu aprinde lumina, pentru că atunci îi vei vedea. Și când îi vezi, e deja prea târziu. Când nava de aprovizionare a ajuns zile mai târziu, a găsit o liniște mormântală. Farul era stins, casa goală. Nu era nimeni care să-i întâmpine. Doar trupurile noastre fără viață, împrăștiate pe drumul către mare, înconjurate de șerpi. Arhivele marinei braziliene menționează oficial că mutarea farului pe un sistem automatizat în 1920 a fost o modernizare de rutină, fără să confirme masacrul, pentru a nu crea panică sau legende negre. Însă rapoartele biologilor care au cercetat ulterior insula au arătat că, pe lângă noi, cel puțin alți 3 paznici ai farului avuseseră parte de aceeași soartă. Iar imediat în acel an, mai târziu, guvernul a început automatizarea farului. Nu mai e nevoie de nimeni acolo acum. Singura decizie înțeleaptă pe care au luat-o vreodată. Iar noi știm realitatea pe care am trăit-o și purul adevăr. Adevărul e că insula aceea nu este pentru oameni. Dacă te întrebi de ce îți spun asta acum, este pentru că doar memoria e singura noastră formă de dreptate. Nu căutați insula, nu încercați să găsiți urmele noastre. Noi am devenit parte din pământul care ne-a înghițit. Iar eu sunt doar o voce din mormânt care îți cere să înțelegi un singur lucru. Sunt locuri pe lumea asta care refuză prezența umană și trebuie lăsate în pace. Urmărește vocea din mormânt, pentru că nu toate secretele istoriei au fost cu adevărat dezgropate vreodată.